Pandurii au în cont două remize de la debutul noului sezon competițional. După 1-1 cu CSU Craiova și 0-0 cu CFR Cluj, gorjenii au acumulat doar 2 puncte în clasamentul Ligii 1. Tehnicianul Petre Grigoraș admite că este prea puțin pentru gruparea gorjeană. Da, e normal că e puțin. Speram la mai mult, ne așteptam la mai mult. Din păcate, știam că va fi o perioadă mai grea și mă repet, pentru că pentru a 3-a, 4-a oară, 5-a oară de când discutăm despre problema asta, că o să fie ceva probleme de joc în primele etape și motivele mi le-am explicat încă o dată, cred că nu mai e nevoie să le repet acum. Da, sunt puține, ne așteptam la mai mult. Grigoraș recunoaște că încă mai sunt probleme în lotul pandurilor. Cu toate acestea, tehnicianul face o promisiune. Echipa va crește de la o etapă la alta. Atâta timp când în 3 meciuri oficiale ai primit un singur gol, ești tentat să spui că defensiva este ok. În același timp poți să spui că înscriind doar 2 goluri ceva scârție în celălalt aspect la atac. Nu aș vrea să caut motive nici într-o parte, nici în alta. Sunt convins că echipa va crește de la etapă la etapă. Sunt convins de lucrul ăsta. Și o să vedeți. Următoarea partidă oficială a Pandurilor este programată sâmbătă 9 august pe stadionul municipal Cuceahlăul Piatra Neamț.